Bună tuturor! Postez după atâția ani pentru că o să se întâmple ceva foarte important în viața mea. O să depun actele cu prietenul meu, deci practic o să ne căsătorim, nu o să ne căsătorim cu partea bisericească, dar actele e tot un fel de căsătorie, e tot îmi schimb numele, deci da, m-am mărit. Sau cel puțin așa o văd eu. Și prin clipul ăsta și probabil prin alte clipuri care o să urmeze, vreau să-mi documentez toate experiențele pe care le-am avut până în punctul în care am ajuns să fac, o să o numesc nuntă, că așa îmi place mie să o numesc. Voi documenta absolut fiecare întâmplare de-a mea până ajung la nunta mea, la actele mele, la nunta mea. Tocmai ce am scăpat de la muncă și acum aștept să vină taxiul. Mă simt foarte, foarte tristă pentru că mă gândesc că mai sunt 2 săptămâni și practic îmi închei contractul și plec și o să mă întorc înapoi, doar că e sentimentul ăla că pleci și nu știu, nu o să mă mai văd cu colegii mei în fiecare zi, o să fie foarte greu. Azi e duminică, ceea ce înseamnă încă 13 zile rămase. Nici măcar nu am cuvinte, nici măcar nu-mi vine să cred că mai e atât de puțin. Probabil cu cât o să se apropie timpul să plec, cu atât mai multe chestii interesante o să trebuiască să fac, indiferent că vreau sau nu, pe care o să vi le arăt și vouă. Săptămâna asta a fost una destul de normală, adică am fost la muncă de luni până vineri. Am fost în parcheri, azi o să fac un mic grătar cu niște prieteni englezi. A fost ziua fratelui prietenului meu. Cel mai probabil de săptămâna viitoare o să înceapă adevărata nebunie, când o să încep să mă gândesc ce o să pun în bagajul meu pe care îl iau în avion și ce o să pun în alt bagaj pe care o să mi-l fac colet și o să-l trimit în România. Nu știu, cu munca probabil, când o să trească să-mi închei cu adevărat contractul, când o să trebuiască să practic să aranjez puțin în cameră, pentru că eu dacă plec nu are rost să las toate decorațiunile, pentru că prietenul meu rămânând singur, el o să trebuiască să facă curat singur și oarecum vreau să fac totul cât să fie mai ușor pentru el. Și sunt multe altele la care încă nu mă gândesc și nici nu vreau să mă gândesc, pentru că vă dați seama, cu cât se apropie timpul, cu atât o să vină mai multe chestii și mai multe chestii pe care o trească să le fac. Așa se întâmplă mereu. Doresc să menționez că nu aveam nicio idee ce o să urmeze. Când soarele începe să apună în ochii tăi de caramel, într-o mână ți-n strânsa ta mână și în cealaltă un inel, și cu vocea ușor tremurândă eu azi te întreb dacă ai vrea pentru 1000 de ani și 100 să fii jumătatea mea. Mai știi când îmi șoptai la ureche că eu să-ți suflet tot-o pereche. Doi, azi suntem la primul învățător. Voi fi cu tine, cu tine, voi fi cu tine, cu tine, noapte și zi. Până când lumea se va sfârși, voi fi cu tine.
That's sick, bro. And this is. Oh my god! Oh, so shaky. Oh, put it over. It's perfect. Oh my god! Like it? I love it. Very good. Oh my god. And now, there is something else to do. Oh my god, babe. Oh my god. Do you like it? Of course I love it, babe. I love it. I love you. So it's a yes, yeah? Yeah, of course it's a yes. Hey, come on. Finish. Oficial. M-a cerut. E încă duminică. Este mai exact 9 octombrie, ceea ce nu am menționat mai devreme. Da, sunt logodită. I'm engaged now. A fost atât de emoționant și atât de frumos și chiar nu m-am așteptat să fie azi. M-am așteptat să vină momentul cât de curând, dar nu m-am gândit că o să fie exact azi. M-am gândit că, nu știu, încă mai e timp, mai avem 2 luni la dispoziție, o să poate să fie oricând. Dar azi a fost atât de frumos și atât de bine plănuit. Să fie un moment din viața mea pe care nu o să-l uit niciodată și chiar mă bucur enorm că pot să-l împărtășesc cu voi, toți care vă uitați la acest clip. Și cu asta o să închei această zi de duminică.